Bun găsit, dragi prieteni! În lecția video de azi trecem la fundamentele alchimiei și începem cu teoria celor 4 elemente. Această teorie este o concepție filozofică și științifică care a fost dezvoltată în Grecia antică și care a fost acceptată timp de mai multe secole, având o influență semnificativă asupra gândirii și înțelegerii naturii. Această teorie susține că toate lucrurile din univers sunt făcute din combinații ale celor 4 elemente fundamentale: foc, apă, aer și pământ. Ea a fost folosită pentru a explica o varietate de fenomene naturale, inclusiv natura materiei, procesele chimice și schimbările climatice. Această teorie, să spunem așa, păstrează origini foarte vechi. Inclusiv Biblia le menționează ca elemente primordiale în creația materială. Însă concretizarea ei ca materie filozofică a început cu filozoful grec Empedocle prin secolul al V-lea înainte de Hristos, care credea că toate lucrurile din univers sunt făcute din combinații ale acestor 4 elemente. Teoria lui Empedocle a fost acceptată de majoritatea filozofilor și oamenilor de știință din lumea antică și medievală și extinsă ulterior de alți filozofi greci, cum ar fi Aristotel, care a asociat fiecărui element un anumit set de calități. Evident, cum lucrurile se împart în pro și contra, contestațiile nu au întârziat să apară. Începând cu secolul al XVII-lea, teoria celor 4 elemente a început să fie contestată de oamenii de știință. Experimentele lui Robert Boyle și ale altor chimiști, că îi numim de acum oameni de știință, au demonstrat că există mai mult de 4 elemente fundamentale. Însă chiar și așa, până și cei mai pesimiști și contestatari ai teoriei au admis că, deși sunt multe elemente descoperite, cele 4 sunt cele mai stabile pe care sau cu care poți construi noi elemente. Filozofii chinezi au susținut existența a 5 elemente, adăugând celor 4 și lemnul ca fiind al 5-lea element. Însă majoritatea filozofilor au fost de acord că lemnul este produsul combinației dintre cele 4. Ulterior, aceeași filozofie chinezească a exclus aerul din componenta celor 4 și a adăugat fierul. Deci avem încă 2 elemente, lemn și fier. Aerul considerându-l un element neutru care ia căldura de la foc și umiditatea apei, temperându-le. Pe de altă parte, alți filozofi mai excentrici au spus că principalele elemente sunt în număr de 3: apă, aer, foc. Pământul fiind combinația celor 3 elemente. În știința modernă, teoria celor 4 elemente a fost înlocuită de teoria modernă a elementelor, care susține că toate lucrurile din univers sunt făcute din combinații a 118 elemente chimice. Cu toate acestea, teoria celor 4 elemente pare să aibă și susținere biblică, deoarece o vedem expusă exact la începutul ei. La început, Dumnezeu a făcut cerurile și pământul. Pământul era pustiu și gol, peste fața adâncului de ape era întuneric și Duhul lui Dumnezeu se mișca pe deasupra apelor. Avem deci
pământul existent, deși în formă neorganizată, apa era, focul era, pentru că Duhul lui Dumnezeu este simbolizat prin foc. Vezi Fapte 2, 3 și 4, în ziua Cincizecimii, când ucenicii strânși la oaltă au primit Duh Sfânt sub forma unor limbi de foc. Aerul era, fără aer nu există mișcare. Se mișca. Astăzi, teoria celor 4 elemente continuă să fie o teorie filozofică și științifică care a avut o influență majoră asupra gândirii din Europa Mijlociu, timp de mai multe secole. Această teorie, deși a fost abandonată de comunitatea științifică în secolul al XVII-lea, ea continuă să fie o sursă de inspirație pentru artiști, muzicieni și scriitori. În lecția următoare vom studia simbolurile și semnificațiile teoriei, însă pentru a nu îngreuna tema următoare, haideți să trecem în revistă caracteristicile celor 4 elemente pentru care alchimiștii și filozofii au acordat atâta atenție acesteia. Asta pentru că focul, apa, aerul și pământul reprezenta un fel de cod în limbajul ezoteric. Limbaj ce există și astăzi și care nu face referire întotdeauna la focul obișnuit sau la apa obișnuită, ci mai degrabă face referire la calitățile lor, care pot fi găsite și în alte substanțe, și în alte structuri sociale, și în alte elemente ale Universului și, drept urmare, tot ceea ce poartă calitățile focului, deși nu are nicio treabă cu focul obișnuit, este etichetat ca foc în limbaj ezoteric. Sper că, legând caracteristicile acestor elemente pe care le vom studia acum, de simbolismul prezentat în lecția viitoare, să poți vedea abstractul acestei teorii și nu fizicalitatea ei. Fiecare dintre cele 4 elemente are propriile sale caracteristici distinctive, așa cum am spus. Acum, tu care mă urmărești acum, nu ai să afli lucruri noi pentru că le-ai experimentat. Și ai să spui, așa și? Știm că focul este cald și uscat și face și lumină. Nimic nou. Da, așa e. Însă multe lucruri din viața noastră le privim cu atâta banalitate, ne-am obișnuit cu ele și nici nu ne-am gândit măcar să reflectăm asupra lor. Astfel încât să ne putem răspunde la întrebări fundamentale. Ce este viața? Ce este moartea? Care este scopul vieții? De unde vin și unde mă duc? Și deși răspunsul se află mereu în fața noastră, nu îl vedem pentru că prea ne-am obișnuit cu lucrurile fundamentale. Astfel, dar, focul, logic, da? Este cald și uscat. Este asociat cu lumina, căldura și activitatea. Este considerat a fi elementul activ al Universului. Pe măsură ce avansăm în curs, vom avea nevoie să facem distinția între cuvântul foc ca element obișnuit și cuvântul foc ca și element activ în procesul de transformare. De aceea, rolul său în natură este de a transforma și efectua procesele energetice. Sunt calități pe care, evident, le consider, da, știu cam ce face focul.
reflectând asupra acestor calități, putem să înțelegem că elementul foc, nu ca element obișnuit, care prindem bricheta și dăm drumul la aragaz, este foc. Acela este un element obișnuit. Foc, în limbaj ezoteric, se asociază cu aceste calități care pot fi găsite și în alte circunstanțe și în alte elemente, nu neapărat în focul fizic. Ca și simbol asociat al acestui element, se folosește piramida ca și element grafic sau starea de energie și transformare dacă folosim un simbol alegoric în literatură, într-o exprimare, într-un altfel de limbaj decât cel vizual. Apa este rece și umedă, calități diferite. Este asociată cu viața, cu creșterea și fluiditatea, considerată a fi elementul pasiv al Universului. Focul activ, apa element pasiv al Universului. Iată că avem două elemente, yin și yang, activ și pasiv, plus și minus. Apa stinge focul, focul încălzește apa până o evaporă. Război complet până la anulare completă a fiecăruia. Și totuși, aceste elemente fac front comun pentru creație, schimbare și modificare de formă în funcție de mediu. De aceea, rolul apei în natură este unul pasiv și modelator, asemeni lichidului. Lichidul ia forma mediului, forma vasului în care este pus. Simbolul asociat este cercul, sfera, cercul sau sfera dacă ne referim la elemente grafice, sau starea lichidă a materiei, folosit într-un limbaj alegoric. Al treilea element, aerul, este umed și cald. Iată că avem deja umiditatea de la apă și căldura de la foc. Este asociat cu respirația, mișcarea și gândirea. Mai este considerat elementul neutru pentru că el intermediază între foc și apă. Aerul ia căldura de la foc, ia umiditatea de la apă și le temperează pe amândouă. Rolul său în natură este de mobilitate, de schimb de substanțe și calitățile volatile ale materiei. Simbolul vizual este triunghiul sau alegoric starea gazoasă a materiei. Și al patrulea element, pământul, este rece și uscat, asociat cu stabilitatea, materia și soliditatea, solidul. Este considerat a fi cel mai stabil element al Universului. Rolul său în natură este de solidificare, de stabilitate și a da substanță solidă sau asociat cu substanțele solide. Simbolul grafic este cubul sau pătratul sau alegoric starea solidă a materiei. Am realizat aici o diagramă numită în hermetism crucea forțelor egale, amintită adeseori de către Franz Bardon în cărțile sale sub denumirea de magnet tetrapolar. Aceasta este o imagine simplificată a magnetului tetrapolar
și ajută mult în înțelegerea sa. În centrul cercului, unde se intersectează liniile, se află punctul de adâncime, cunoscut ca și eter. Ceea ce face această diagramă este să lumineze felul în care interacționează elementele și să ne ajute să înțelegem această interacțiune. Motivul principal pentru care Bardon folosește analogia unui magnet este spre a accentua interacțiunea dintre elemente, dar și dintre fluide. Nu ne ocupăm aici despre fluide învățăm în primul nivel de inițiere hermetică. Aici avem un alt curs, nu putem să le abordăm pe toate. La un magnet fizic, polii coexistă și se atrag prin similarități și se resping prin diferențe. La magnetul tetrapolar, situația este identică, dar la o scară diferită. El este alcătuit din 4 poli, nu din 2, 3 dintre ei. Elementul foc, predominant electric, și elementul apă, predominant magnetic, împreună cu elementul aer, cu un electromagnetism echilibrat, se combină și din interacțiunea lor apare elementul pământ. De aici și susținerea unor filozofi cum că elementul pământ nu este un element în sine, ci este interacțiunea celorlalte 3 elemente reale, foc, aer și apă. Însă aceasta este doar parțial adevărat, pentru că pământul este interacțiunea celor 3 elemente, dar faptul că ele sunt dinamice și așadar interacționează între ele atunci când se combină, rezultă în crearea unui factor nou. Însă combinația ajunge să fie mai mult decât suma părților sale, făcând ca pământul să fie un produs unic al interacțiunii între foc, aer și apă și să se manifeste ca unul dintre polii magnetului tetrapolar. Pe același principiu filozofic, magnetul tetrapolar este mai mult decât suma părților sale, fiind interacțiunea cumulativă a polilor săi, în centrul său aflându-se punctul de adâncime, despre care se vorbește și se lucrează la nivelul 5 de inițiere hermetică și reprezintă Akasha sau eterul din care pornesc toate lucrurile. Universul hermetic este infinit și unul dintre misterele pe care le exprimă magnetul tetrapolar este că acest centru se află oriunde, oricând, în oricine și în orice punct dinăuntrul acestei infinități. Provocat a face o definiție a acestei sfere unice a principiului akashic, numit de către unii Dumnezeu, Blaise Pascal spunea: Dumnezeu este ca un cerc, al cărui centru este pretutindeni și marginile nicăieri. Tot el spunea: există un vid creat de Dumnezeu în inima fiecărui om, ce nu poate fi umplut de niciun lucru creat, ci doar de Creatorul însuși, care s-a făcut cunoscut prin Iisus Hristos. Acest unic element, principiul eterului, Akasha, este cel din care au apărut celelalte elemente primordiale. Astfel, Akasha este considerat cel mai înalt principiu, supremul, cel mai puternic, adică cauza ultimă a oricărui lucru creat. Pe scurt, este sfera cauzală. Akasha este dincolo de timp și spațiu, este necreată și indefinibilă.
Unele religii au numit-o Dumnezeu. Este cea de-a cincea putere, sursa puterii. Totul a fost creat prin ea și ea ține totul în echilibru. Este originea tuturor gândurilor, a tuturor intențiilor, este lumea cauzală. Chintesența alchimistului. Totul în tot. Conform teoriei, interacțiunile și transformările dintre aceste elemente explică varietatea de substanțe și fenomene observabile în lumea naturală. Fiecărui element îi sunt asociate anumite calități și aceste calități sunt considerate a influența caracteristicile și comportamentul substanțelor. Credința că fiecare substanță este alcătuită dintr-un anumit amestec sau proporție acestor elemente a influențat diferite domenii de cercetare până în ziua de azi. În domeniul filozofiei, teoria celor 4 elemente a fost folosită pentru a explica natura materiei și a Universului. Empedocle credea că aceste 4 elemente sunt esențiale pentru existența tuturor lucrurilor. El a susținut că acestea se combină și se descompun în mod constant pentru a forma toate lucrurile din Univers. În domeniul chimiei, teoria celor 4 elemente a fost folosită pentru a clasifica substanțele și pentru a explica procesele chimice. Alchimiștii precum Galen, Paracelsus, Isaac Newton au fost motivați de această teorie, căutând să găsească o formulă pentru a transforma metalele comune, cum ar fi fierul sau cuprul, în aur. În domeniul medicinei, teoria celor 4 elemente a fost folosită pentru a explica natura bolii și a sănătății. Hipocrate a susținut că boala este rezultatul dezechilibrului dintre cele 4 elemente. În domeniul astrologiei, teoria celor 4 elemente a fost folosită pentru a explica influența planetelor asupra oamenilor. Se credea că fiecare planetă este asociată cu unul dintre cele 4 elemente și că această asociere afectează caracteristicile oamenilor născuți sub influența acestei planete. Vom aminti despre acest lucru în lecția viitoare când vorbim despre simbolism. În prezent, astăzi, teoria este folosită mai mult în cercuri ezoterice și filozofice care continuă să genereze noi trepte de conștiință și să influențeze artiștii în operele lor, chiar dacă la nivel de comunitate științifică această teorie este abandonată încă din secolul XVII. Filozofi, muzicieni, scriitori, pictori, sculptori, artiști în diverse arte vizuale continuă să realizeze opere cu impact semnificativ, inspirându-se din această teorie fundamentală a alchimiei. În lecția următoare vom studia simbolistica acestei teorii și semnificațiile personale. De ce unele persoane sunt atrase mai mult de grădinărit, altele de artă, altele de sporturi extreme și riscante? Vedem în lecția următoare, unde vom studia aceste aspecte și concepte pierdute în tradiții și practici religioase care le-au hrănit, au constituit elementele de bază, însă expuse într-un mod lipsit de substanță, au ajuns atât de banale încât ne-a fost ștearsă până și ideea de a căuta sensul existenței noastre în elementele atât de prezente în fața noastră. Te aștept în lecția următoare.